Salutări, prieteni! Ce faceți astăzi? Ce, baby? Nu știu ce nume, Nicu, Cafea Mara HD, Constantin, Nicola, Pre-Extrem, Sergiu, Neco, Eva, Andrei, X11, salut băieți! Ia să vedem băieții. Băi, vreau să iau un pet de Hunter care zice că se spawnează în Orgrimmar un ou, dai click pe ou și pe urmă poți să-i dai tame. Trebuie să mă duc să mai las niște peturi acasă ca să am loc. Ce faceți băieți astăzi? Ok. Așa băieții. Salut, Skiller! Ce faci, Skiller? Am descoperit sursa disconfortului pe care îl am în gât acum. Sper să... Dacă acum tot ai descoperit-o, sper să te faci bine acum. Nu? Găsești și-o, frate, dragonul ăla aici sau stau aici ca varza degeaba? Dar chiar nu e invazie acum, nu? Sau este asalt. Așa. Băi, e un dragon aici, trebuie să spawneze, dar nu vine. Nu se spawnează. Deci stau degeaba aici. Ok, hai să mergem în Orgrimmar. Băi, nu știu de ce mi se resetează asta tot timpul în capătul ecranului aici. Nu prea le mai folosesc, dați bune ele. Am un adon de la de marchează, baby. De pune de-alea roșii, smoke flare-uri pe jos, scul pe oameni, pe NPC-uri. E bună adonă, dar nu prea l-am mai folosit. Mi se respawna în capătul ecranului într-una. Cred că mă duc în Orgrimmar să văd dacă găsesc ouă. E un ou cu dragon, cu raptor, pardon. Așa băiți. Tiroida, mamă, e nasol cu tiroida. Tiroida îți reglează hormonii din corp. Și gen dacă ai probleme cu tiroida, sunt toți hormonii dereglați și ai mai multe probleme îți cauzează. Adică e nasol. Alrighty. Ok, băieții. Băi, am dat am dat sonorul la joc și muzica un pic mai încet și am dat volumul la microfon un pic mai tare ca să mă auzi mai bine. Cred că se aude microfonul mai bine acum. Dar în caz de țip e groasă treaba. Deoarece acum se aude foarte tare când vorbesc normal.
Ok. Ia suntem, frate. Cică este aici. Unde-i, frate? Mă duc să văd unde-i. Oh. Cică e aici. În spate, aici. Hai să vedem, băieți. Că nu l-am pândit niciodată ouă ăsta. Abar n-am unde este. Dar de ce merge așa încet? Ce se întâmplă? Mă... Ăla de la vierme. Băi, mă lași. Mi-a dat viermele cu slow. 2 minute. Hai, lasă-mă, frate. Dar trebuie să văd exact unde este. E un foc. E un foc pe aici. Aici. Care-i tame, frate? Unde-i tame? Yes! Era acolo, ești nebun, l-am luat. Dar nu mai știam unde-i tame-ul, l-am la pet utility aici. Dacă nu n-am mai folosit tame de 1000 de ori, de 1000 de ani. Ia uite, frate, l-am luat, ești nebun. Bă, ești nebun, era ou acolo. Uite-l, frate. Wow, ce tare. Ce a făcut, frate? Hai că mi s-a descărcat ou de aici dacă e. Cred că trebuie să dau restart la ou. Haideți că dau restart la ou. Mi-a sărit ou din schemă. Și a sărit și de aici din OBS. Interesant. Ce ai pățime de ea la spital? Spune și nouă. Out. Ia uite. Ficat mărit, piete, nu mai bea sucuri acidulate și nu mai sta seara târziu, bagă-te la odihnă. Iată petul pe care l-am luat, dinozaurul, să moară Tanțeta, raptorul albastru. Salut Zipov, ce faci Zipov? Ce se blochează? Live-ul? Sau PC-ul? Iată că l-am găsit pe Raptor să moară Cibilan.
Deci aici este. Era ou chiar aici. Nici nu știam cum arată, dar l-am găsit. Nu mai îl ia nimeni, gen. Ia stai. Pet. Mă, dar de ce apar tu așa când eu nu ți-am dat? A, trebuie să atași ceva. Deci l-am găsit. Și aș mai vrea să mai iau unul, să am 2. Dar asta în 4 ore. Deci cât ia cu ceas? 2. Pe la 6 dacă mă duc, s-ar putea să mai fie unul acolo. Să pot să-l mai iau o dată. Gata băieți, ia uite-l. Wow, dar chiar frumos ești, mă. Mă mir că nu-l aveam. Wow, ce culoare intensă are. Cum? Deci îl cheamă Gog. Gogu. Să mor dacă îl cheamă Gogu, ești nebun. Gon. Gon îl cheamă. Te l-am luat acum. Spirit Beast, nu. No, nu e nou, dar nu-l aveam. Am văzut la cineva. Ala e. Asta e cel mai rar. Și am 2 de ăștia. Unul l-am luat cu 10 ani și unul cu 3 luni. Se găsește rar de tot. Adică are 5 locații de spawnare. Se spawnează odată la 4 ore parcă. Și trebuie să te învârți în alea 5 locații, nu știi în care, și dacă e alt hunter care ia din alea alte 5, când tu ești la una, el e în partea... Da. Deci e random în 5 puncte și tu poate îl cauți aici și el apare aici și îl ia alt hunter de aici. E greu de ala. Acum e un pic mai ușor, că înainte era și pentru un achievement să-l omori. E un pet rar și trebuia să-l omori pentru nu știu ce, să omori nu știu câți rari. Achievement. Și l-a omorat tot și nu puteai să-l mai prinzi. Și care mai rar? Toți sunt rari ăștia Spirit Beast. Și eu am o grămadă. I-am pe toți. Da, asta e cel mai rar din tot. Asta da. Asta. Și mai e unul care e... Ce tare, e un pet pe care nu-l ia nimeni. E un crab. Dar e la fundul mării, într-o zonă de unde e cu apă.
E într-o zonă foarte îndepărtată, așa, trebuie să mergi ca nebună să-l cauți pe acolo. Gen, nu îi se întâmplă nimic acolo. În os mult și e acolo. Ei. Gata, am scăzut la 69? Da. Mamă, gata, frate. N-are nimic, băieți. Hai să mă duc și eu să văd dacă am vreun daily cu Darkshore, cu ceva. Care? A, o să le fac și pe alea. Aș vrea să fac și Darkshore dacă e, ca să nu dea ceva. Chiar băieți, să-mi spune dacă se întrerupe live-ul sau ceva de genul. Deși nu cred că ar trebui, dar să-mi spuneți. Mamă, deci am scos petul din ou și nu mai știam unde-i tame-ul. Și poate venea altul și mi-l omora și mi-l lua și mi-l... Ai, Doamne, ce stresat am. L-am scos din ou, am dat și eu click. Bă, ăsta o fi ou și am dat click și a apărut. Unde-i tame-ul? Nu mai găseam butonul să-l facă să fie al meu, știi? Și dacă venea alt hunter, putea să-l omoare sau alt jucător. Sau să milie. Și noroc. L-am găsit, da. Uite aici. Sunt mai multe utilități aici. Și asta e tame. Pe asta îmblânzești peturile. Asta. Șarpili. Au ce hiena. Mount Hiena. What is your business here? Go carefully. Două. Sunt dat în pisici acum că am hienă, da, frate? Oh, păi chiar mă mănâncă puricică, hiena aia are muriți purici. E puricoasă? Help! These little ones have taken our scrolls and turned themselves into beasts. We have dispelling scrolls, but you will need to get close enough to use them. Watch out! Talanji 430, am înțeles.
Am o părere foarte bună și abia aștept să iasă, dar cred că mai trebuie să așteptăm vreo 2 ani de zile ca să ne bucurăm și noi de jocul ăla. Din păcate. N-avem Dark Shore, nu? Mulțumesc pentru abonare, Kelo YouTube. Salut, frate. Hai să facem noi cu Talanji, că îmi dă 430, văd. Talanji, let's go. Ianis 13, salut. Alex CSGO, salut. Andrei, salut. Cel cu întrebarea cu Diablo. Do you know who I am? Do you know who I am? Yes, you're my father. Do you know who I am? Kelo, mulțumesc pentru abonare, Kelo. Am level maxim 120. Item level? 424. Dar nu, n-am făcut raid-uri sau chestii de gen. E destul de bine levelul, ținând cont că nu fac raid-uri și alea. Făcut decât... pot să fac cu gilda, dar n-am făcut cu ei. Făceam înainte și cu gilda. Dacă... Da, trebuie să ajung la 430 ca să mă ia în raid și pe mine. Pe normal. Da, cred că oricum am damage mare. Mă duc să-mi iau acum. Îmi dă la Talanji 430 acum. Să văd, poate îmi dă ceva. Chest? Mamă, e bun, că am 405. Cap 435 am. Chest, legs, dacă mi-ar da. Și trinchete. Trinchete sunt praf, e 385. Trinchete numai din raid, cred. Pe Kill Rock joc. Da, avem o gildă foarte bună. Fac mereu raid-uri, dar nu m-am dus eu cu ei acum, în ultimul timp, nu mai. Dar am avut o perioadă când mergeam cu ei în raid. Și facem raid-uri, chestii, nebunii. Hai să... De câți am... Splash, salut, frate. Din 2005. Am jucat la fiecare expansion, wow. Chiar când am jucat pe live sau... Am înțeles. Nu știam că am și un la sau să pot să iau mai bine. Salut, Robert! Salut, băieții, salut tuturor din chat. Mulțumesc că ați venit. Am schimbat, da, rasa. Era orc. Și acum are o reducere de 30%. Normal e 25 de euro și m-a costat 17 euro jumate. Ceva de genul. 17,50 euro.
Am zis să fac și eu vulpera. Ah, ia uite, nu mai intră ăla? Am înțeles. Unul din 6. Black Tiger, sal, frate. Suntem bine, da. Pe bune, nu l-a luat. A fugit. Mai trebuie încă 3. Tu ești bine? Totul bine? Nu uitați să dați și voi un like și o abonare și apăsați pe clopoțel dacă vreți să știți când mai intru pe live cu World of Warcraft. Oricum eu anunț pe Facebook, pe paginile World of Warcraft din descriere, pe Instagram, anunț peste tot când sunt live. Hai că s-a dus dacă e. Așa, băieții. E pe forținii Black Tiger, nu? Dai că... Sometime it looked like the whole swamp be out to get us. Alrighty, buddy. You be up to the challenge. O să iau o mică pauză de 5 minute să mănânc și eu, băieții. Sunt aici la PC, dar mănânc și eu. Let's go, bratere. Pâine, frate! Ok, bradere. De fapt, nu mai vreau pâine. Nu. Hmm? Nu vreau pâine, frate, să mă greș.
Uite, Andrei are un pic de gripă. A stat acasă astăzi. Mulțumesc, Co, pentru poftă bună acolo. Salut, Morpheus, mersi, Black Tiger. Uite, am luat o pauză mică să mănânc un pic aici, la PC. Salut, Bobolino. Mersi, Morpheus. Salut, Horațiu. Ok, băieții! Hai că stă albastru acum. Hai să ne continuăm quest-urile. Mai am de făcut 3 quest-uri aici în zona asta. Oh, mamă, ce cald, fratei. Nu uitați de like și abonare și un clopoțel, băieții. Da. Hai să zburăm aici la Zobal, că văd că sunt 3 multe quest-uri acolo. Grămadă.
Petul ăsta, raptorul ăsta, dinozaurul ăsta albastru l-am luat astăzi. Este un pet mai rar care se spawnează în Orgrimmar odată la 4 ore. Și se spawnează sub forma unui ou. Dai click pe ou, iese raptorul și poți să-l îmblânzești. Și aș vrea să mai iau unul, dar trebuie să mai aștept alte două, între 2 și 4 ore. Să mai iau unul. Să am 2 la fel. Da, pot să am 2. Am un talent care mai summonează și primul, al doilea pet din stable. Sau primul. Stai să, cum zici. Primul din stable. Unul pe care l-ai la tine plus primul din stable. Și dacă primul din stable mai pun unul la fel ca asta, am 2. Da. Hex CD, sal frate. Ia să-l omorăm noi pe șobolanul ăsta. was once a guardian of the faithful. Now it feeds upon the souls of the dead. Destroy it! Ah, stai că nu am asta aici. Alrighty, buddy. Ce, baby? Nu vreau să mă las de jocul ăsta pentru că îl joc din 2005. Ale, ce faci, frate? Salut, fratele meu. Tu ce râzi forțata, Bogdan? You have my thanks. Now the souls Ești of the aurolac? dead may travel in peace. Epic Mombo, voi trebuie să învățați să susțineți un om orice joc ar juca el. Nu contează, pot să joc și Tetris pe live-ul ăsta. Dacă ție îți place de persoana mea și vrei să vorbim, să comunicăm pe live-ul ăsta, nu contează ce joc. Nu mai forțați youtuberii să joace ce jocuri vreți voi. A, nu joci ăla, nu mai te susțin. Du-te, dracu. Gata, nu vreau să mai vorbesc, că... dar nu înțelegeți, frate. Ok, let's go. Hai să mergem la următorul quest. Mai am de făcut 2, cred. 2. Ia să dăm, băieții. Ce face Ale? Totul bine? Ce face Amira? Salut-o și pe Amira din partea noastră. O pupăm. Peste tot. Unde vrea ea? Și eu și de ea. Mă bucur că sunteți bine, Ale. Horde scouts have reported a formidable enemy nearby. Am mai intrat și eu pe la tine, dar nu scriu de fiecare How dată. to Ale. deal with it is swift killing. Intru, dau un like, mai mă uit, mai mă amuz la tine pe live, dar nu vorbesc mereu. Ea vrea la terasă. A, vrea să ieșiți la terasă sau ce? Sunteți în România sau sunteți acolo?
Scoate-o la terasă. Both our peoples will be safe, thanks to you. Luna asta? Foarte tare. Păi ne anunța și pe noi dacă venim la un suc. Hai că e pe... Ok, Ale, mulțumim frumos. They demand it be wiped off the face of Azeroth. Da, mai stau o oră, două, mai stau. Poate și mai mult. Că mai am quest-uri de făcut. Mulțumesc frumos. Hopefully that is the last we have heard of that foe. Gata, ci că l-am făcut și pe ăsta. Pe Talanji. Andrei Nepotu, ce faci, nepoate? Bine, tu ce faci? Eu fac bine. Mulțumesc frumos, Ale. Deepol X, salut! Ia să vedem ce ne dă. And I will show you my wares. Come again. O, chest de 430, bun. Upgrade direct. Ia să vedem ce abilități are. Sper să are ceva bun. O, are ceva bun, da. Wow, 10, ok. Bun. Ok, wow, nice. Mamă, mai bun ca asta. 1, 2, 3, 4. Da, chest. Chest de 435 l-am acum. În loc de 405. 30 de levele peste. 6, 8, jumate. O, e mai bun și are și abilități mai mișto. Bun.
Blanao, chiar. Și ce mai am? Mai am ăștia cu Champions. Trebuie să faci și pe ăștia cu Champions când dă Artifact Power, nu? Dacă aveam peste... Da, e posibil, da. O să-mi dea mai târziu când o să cresc și eu. Tiberiu, mulțumesc pentru abonare, Tiberiu. Vine ai venit în familia vikingilor forțini. Ce faci, Tiberiu? Am vrut să mă apuc și n-am înțeles cum e cu conturile. Până la level 20 poți să te joci gratis, iar după aceea trebuie să plătești 13 euro pe lună să-l joci. Sau dacă vrei și ajungi la level 120 și poți să farmezi gold, poți să cumperi token de la Auction House cu goldul și cu tokenul plătești rata lunară, abonamentul lunar. Deci poți să plătești gen cu gold din joc abonamentul lunar, nu mai dai bani. Farmezi și tu o săptămână gold, e 240.000 de gold, mi se pare un token acum sau ceva de gen. Sau 180.000, ceva de genul, am mai scăzut. Dar trebuie să ai un caracter de level maxim ca să poți farmezi gold. Și te uiți pe net cum să farmezi gold. Sunt anumite iteme de poți farmezi mining, ierburi, minereuri și le vinzi la Auction House și când faci gold, cumperi tokenul și cu tokenul plătești abonamentul. Ce faci de Guy? Salut, frate! Pe care server ești tu, The Guy? Ești pe ăsta cu, cum îi spune? Ăsta de români. Cum îi spunea? Pe Frix. Pe Firestorm. Da, poți să încerci pe servere private până te plictisești. Și după aia, dacă chiar îți place, poți să te apuci de oficial. Several Azerite wounds lay exposed nearby. Use the Heart of Azeroth to mend them. Am jucat pe Frix, acum vor să bage clasic.
A, și fricție pe Legion? Adică nu poți să joci mai sus de Legion. Trebuie să joci Legion, asta e aiurea. Dar nu știu de ce s-au oprit la... De ce au ales Legion, că nu prea e mișto Legion. Adică putea să aleagă orice alt expansion mai mișto. Feel Azeroth recovering her strength, thanks to you. Probabil l-au jucat celelalte și acum s-au oprit la... Cine știe? Ce fac copiii? Se înjură? Se ceartă? Da, vezi, uite, vă apucați, multă lume se apucă de serverele private, da? Dar sunt anumite limitări. But I want to ensure their demise. Cut them down wherever you find them. Sunt anumite limitări și alea și ajungi să dai bani pe iteme, pe... Și atunci... Mai bine joci pe oficial, că dai mai puțin bani. Sunt unii care bagă 500 de euro pe lună. Da, deci sunt făcute ca să facă și ei bani. Și mai bine joci pe oficial 13 euro pe lună și nu mai bagi niciun ban. Îți farmezi și gol, poți să joci pe gratis. Dar mi se pare aiurea să dai bani pe un server privat ca să-ți iei iteme sau... Dar unii nu vor să le farmeze itemele și le vor direct. Adică de ce să mă duc eu în raid să aștept să-mi cadă când pot să dau bani și să-i am direct itemul ăla. Și de-aia vor ei. Vor să aibă ei cel mai bun gear, cel mai bun... Când te duci să faci quest-urile în Valley of Eternal, Așa. Da. Acuș. O să-mi... acuș. Da, stai să-mi... Ia să-mi scot și eu petul ăsta cu... mersul pe apă. Să mergem și noi pe apă. Că trebuie să ajung într-o zonă și trebuie să merg pe apă. Am un pe care îmi dă o abilitate de pot să merg pe apă. Nici nu știu. Unde îmi dă it? Păi am dat. Și? Unde e itemul ăla? Nu, eu cred că dacă ai ăla pe care l-am eu. Nu pe mount pe care l-am eu. Care? Ăla, picioarele. Le-am făcut A, tu l-ai, da. E mai ciudat. Da, am petul ăsta, am merg cu el. Cine are nevoie de reputație să mergi pe apă? Mi-am luat un pet și merg pe apă. Ia uite. No, dai. N-ai cum. Ala e. În 2 zile îți răspund Jamie. Sunt vagabonți. Something drawing a great deal of power from it. You need to stop it. Excellent. I sense the power returning to Azeroth already.
Ia să omorâm alianța. Ce, baby? Eu? Ce item level? 426. De ce? Chiar tu cât ai? Cred că ai mai mult. Ah, mi se pare că trebuia să arunc cu butoiul ăsta pe cineva, nu? Pe copacul ăsta. Ia să vedem. Aha, gata. Mi-am adus aminte. A, te se dau pe șobolanul ăsta de mai multe ori. Healing received increased by 100%. Am luat o plantă și mărește heal-ul cu 100%. Interesant. Nu pot să zbor. Stă amărât. Motancu, ce faci, frate? Step closer and don't mind. Not everything in the ocean is as good looking. Ia uite, cad astea din cer, nu știam că o cad din cer. Butoaiele astea. Gen, ne ajută. Ne trimite cineva. Sănătate.
Că uite-l pe ăsta, a pus spume la gură, gata. A crăpat. A crăpat săracul. Hai să vedem unde mai am cu nebunii ăștia. Ah, ok. There is too much at stake here for us to lose. Assure our victory. Oh, dar ce se cunoaște, numai că am schimbat chestul ăla, ce mi-a mărit damage. Îi leșin pe ăștia. Another threat to our plans eliminated. You have all of our gratitude. Ok. Spinter, ce zici, frate? Mulțumesc, motancule, forținii. Tortolan begins its life amidst great danger, like these turtles here on the beach. Defend them as they make for the safety of the ocean. This mission is refreshingly simple. There is a dangerous enemy here. Kill it. A single broken link renders the chain of command useless. Well done. Nu-i strânta în nas, în nas. Ia ține mereu șervețel la tine. Ai? The Horde need ya here, man. Get in there and make us proud. Câteva.
Mai am câteva aici. Da, am dat click să văd ce se întâmplă și m-a dat înapoi. Da. Ce? Toată săptămâna, nu? Corect. Chiar pe Firestorm, unde joci tu, The Guy, este patch-ul la zi sau cum este acolo? Ce jucați? Ce expansion jucați? Că pe Frixa este Legion, da? Și pe Firestorm ce este? A trăi din ciorbă și supă înseamnă să ai un viitor bogat. Adevărul că faci economie, gen. Carnea e scumpă. Fuck it. Și nici nu bună nu e. Escape the airship. Deci am făcut tot în afară de escape the airship. Adică trebuie să dau pe funia aia din nou. A, uite, am aici ceva. A, o parașută. Hai că am sărit dacă e. Holy shit. Ba, am slow fall cu asta. Hai că am dat slow fall dacă e. Am zis că merge să dau din aer. Dar n-am avut petul sumonat în aer. Dar am făcut quest. Am vrut să fac și eu o schemă cu petul meu. Așa, și acum? Unde se predă asaltul? La barcă? War Campaign Ride. Să vorbesc, să mobilize the fleet. Unde e șobolan? Sau nu?
Go to the aircraft carrier. Și unde e șobolanul ăsta? Păi, dar ce? Gata, nu poți să stai nici cu ăla în mână. Trebuie să-ți faci duș. Johnny e nebun, salut! LOL, mi-a luat rachetă. Ce tare. Many Tortolans be lost to them blood troll butchers, but their knowledge can still be saved. Recover any of their scrolls that you can. Your bones gonna serve us well. Întrebam pe ce expansion ești pe Firestorm, the guy. Și ce parteneriat între. Your blood for Gahoon!
Am înțeles. Foarte tare, bravo. E mai greu să strângi playeri în România, că nu prea joacă lumea World of Warcraft. Eu cred că jucau mai mulți români înainte, wow. Înainte gen acum 10 ani, să zic. Cred că jucau o grămadă de români. Ne batem un avion aici să moară cibila. Mamă, cum îi bat. Păi să termină asalt. Spirits be saying a big shot from the Alliance be hiding somewhere in here. Show them that the Horde can reach them, no matter where they be. Da, Wrath of the Lich King cred că a fost cel mai jucat. Chiar a fost mișto. What the fuck? Atunci am avut și o gildă și am fost raid leader, guild master, am jucat ca nebun. Cel mai mult am jucat atunci. Salut, Alex! Spider.net era server românesc din perioada 2010. Se juca mai mult înainte, wow, în România. Florentin 97, da frate, când era Lich King.
Nu mai au răbdare copiii din ziua de azi să joace WoW. Preferă joculețele astea pe telefon. Era telefonul acum. Ceva rapid din care să joace, să iasă, să... E prea complicat World of Warcraft pentru ei. Sunt leneși să mai învețe ceva mai complicat. Coro Sensei, salut! Na, am încercat să jucăm WoW clasic și nu mai aveam răbdare. Sau alt WoW, alt... Nu mai. E foarte mult de făcut și în jocul ăsta. Eric, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 3, salut Eric. Best goods in the Empire, right here. I got the best deals anywhere. Keep it real. Oh, do I have a deal for you? Nu-i problemă, Skiller, fă-ți treaba. Cafeluță caldă, sal, frate. Mulțumesc, Alex. Forțini. Pește sau mămăligă, dacă n-are sare, n-are gust, este? Peștele e destul de ok fără sare, zic eu. Da, mămăliga, da, parcă e nevoie de sare, da.
Someone's drawing power from Azerite in this area. You need to stop him. Să termin asta aici, vă rog. Only they were using their power to heal Azeroth instead of hurt her. Good work, champion. Ce tare, nu poți face champions doar în Zandalar. N-ai 4. Auzi, da, dacă fac cu azerite orice alt quest, să pune și cu champions? Nu, dar nu zice talanji, dai cu azerite. Nu, trebuie să mă duc dincolo. Da, dacă ai abonament plătit și tu n-ai intrat în joc de 4 luni, dar ai plătit lunile alea. Ei poate să vadă când ai intrat tu ultima dată în joc și îți dă lunile alea, dacă vorbești cu suportul, cu GM-ul, ți le adaugă în plus la gen joci 4 luni gratis. Îți dă timpul pe care nu l-ai jucat, ți-l dă, dacă vorbești cu un GM. Dacă ai cel puțin o lună întreagă, ți-l dă timpul. Am făcut asta de mai multe ori. Chiar ți-l dă. Uite, trebuia să fac și eu asta, că gen noiembrie, decembrie, nu cred că am jucat și l-am plătit. Da, lasă-l acolo, aia e. Salutare, mă poate ajuta Mario. Ce faci, Fulger Mario? Ce ar trebui să fac să nu mai transpire degetele pe telefon când mă joc? Știu eu ce poți să faci. Să mănânci mai puțină sare, Mario. Probabil. E natura ta să transpiri când te joci și mai se întâmplă la mulți, dar sarea te face să transpiri foarte mult. Probabil mănânci foarte sărat sau încearcă să reduci sarea. Zic și eu. Una din chestii. Deci mănâncă mai nesărat, ai grijă cu sarea. Ok. Unde trebuie să merg eu aici? Mi-a mai mulți asta. Păi, vezi? Sarea este, pe bune. Sarea chiar te face transpir la cur. Fără Caterinca. Mănâncă mai puțină sare. Ai toată viața să-ți pui tu mai multă sare când o să fii mai mare, dar acum... Așa le zic și eu la băieții mei. De multe ori le-am dat cartofi prăjiți, am zis că au sare și n-aveau deloc. V-am păcălit. Fulger Mario, mulțumesc pentru abonare. Bine ai tău, familia Vichinino, pune până aici, frate. Și apasă și pe clopoțel. Mulțumesc frumos, Mario. De sarea ai problemă.
să știi. Help! These little ones have taken our Uite ce a zis Eva, mai ești aici, Mario. beasts. We have dispelling scrolls, but you will need to get close Trebuie să faci o verificare la glandă sudoripare, să vezi de ce transpiri așa de mult. Poți să mergi la un medic să spui chestia asta. Deci dacă chiar transpiri foarte mult la degete, poate să fie și mai ceva mai serios. Să mergi la un control. Dar bănuiesc că nu o să mergi, că așa nu merge nimeni. Până nu cade la pat, nu merge nimeni la controle. Laur Osman, sal frate, ce faci, Laure? Ia-ți de unde trebuie să merg eu. Ok. Da, hai să mergem în Dustoir. What is it? Dustoir. Stay the course. Salut, e prima dată când intru la tine pe live și sunt plăcut surprins. Ștefan Pavel, salut frate. Am fost jucător de WoW și aș vrea să mă reapuc, dar parcă sunt cam în urmă. Nu ești, să știi, Ștefane, că nu ești în urmă deloc. Deci WoW e făcut în așa fel că ori de câte ori te-ai apucat și chiar dacă ești în urmă, cred că nu ține mai mult de o zi, două să te simți ca și cum nu te-ai lăsat niciodată. Te prinde foarte repede WoW. La început când o să intri, gen dacă n-ai mai jucat de mult, o să se pare așa un haos. Mamă, prea multe de făcut, prea multe quest-uri. Nu e. Ia-le ușor și fă ce ai de făcut, ce ți arată pe ecran de făcut. Că dacă n-ai mai făcut de mult, când o să intri, o să apară mare quest pe ecran. Să faci nu știu ce. Și e ușor, așa, și pe urmă, într-o zi, două nu ai. O să te simți ca și cum nu te-ai lăsat niciodată. Nu, e așa e WoW făcut. Să te simți, să recuperezi foarte repede. Nu-i problemă. Că și eu n-am mai jucat. Uite, de luni de zile n-am mai jucat și pe urmă când m-am apucat tot așa, mi se părea prea mult de făcut și pe urmă imediat l-am rezolvat. Unul aici. Hai să luăm pe ăsta. Și să mergem pe apă. Deci apucă-te liniștit că e forță. Și mulțumesc frumos pentru vorbele frumoase. Sorine, ce faci, frate? Mafia grea pe chat. Fuck, man. Andrei RPG, salut. Care Spinter? Da, am în descriere un e-mail, da, poți să-l folosești pe ăla. Da, poate joc și Overwatch, da, sigur. Amox, ai noroc, salut. Hai că am terminat cu șobolanii ăștia. Așa. Dar nu mai știu unde predau quest-ul ăsta. Cu Champions. A, la Magni oare? Cred că la Magni. Da. Ok. Mie îmi place să joc WoW Overwatch doar când ești fan live. Da.
Da, e mișto. Uite că și eu când jucam Overwatch înainte, mă uitam la streameri care jucau Overwatch. Parcă e mai mișto să joci Overwatch când mai joacă și alt streamer. Și chiar așa făceam și eu. Când joacă un streamer Overwatch, să joci și tu. Speak. Go forth. Claim. La nenea Magni, la sabia dumnezească. Dar n-am mai făcut de mult cu Champion și nu mai știam. Am avut un mic lapsus. Hai că am căzut în apă dacă e. Hai da, mama mea. Iulian, salut frate! Pe Frix nu am jucat, dar joc numai oficial din 2005. Și nu mă apuc de private. Am și o guild aici, Vikings of the Horde. Uite, The Vikings of the Horde. Fac raid-uri nebuni, e o guildă foarte mișto. Vikingii. Și chiar sunt vikingi, Norvegia, nebuni. E unul care cheamă Thor, ăsta, Guildmasterul din guilda asta, Vikings of the Horde. Îl cheamă Thor în realitate, frate. Cât de tare asta. Să te cheme Thor ca pe zeii vikingi. What the fuck? Do you want something? Dar mulțumesc pentru invitație. Păi să știi că se dă foarte... Ce nu, ai dat vreodată bani pe Frix acolo, Iuliane? Să-ți iei gear, să-ți iei ceva, ai dat bani? Gen pe oficial e 13 euro să joci pe lună. Dar pe Frix îți ia bani pentru gear-uri, pentru mai multe avantaje. Și ajungi să dai mai mulți bani. Pe Kill Rock joc. Am trebuit să pun asta în descriere, hai să pun și asta în descriere. Hai că am pus și Realm în descriere. Unde e Battle Tag-ul, am pus și Realm. Să fie acolo. A, n-ai dat bani. Foarte bine că n-ai dat bani. Unii dă bani, frate. Și ajung să dea bani mai mulți pe private decât ar juca pe oficial. Și mi se pare aiurea. Numai aici a fost Frix. Nu prea mai joacă lumea WoW. De asta e, Ileane. Ia să vorbim cu nenea Magni. Magni știți că este nume de viking? Ia să căutați pe Google. Remember your duty to Azeroth. Oh, am quest aici din nou.
Greetings. Ah, și îmi dă și chestii. Oh, ok. Crucible of Flame din nou. Wow. Remember your duty to Azeroth. Wow, Coldara. Wow, unde mă trimite nebunul ăsta. Îmi dă încă un upgrade la Heart of Azeroth. Quest. L-ai luat? La Nexus. Ai fost? Eschele Morpheus. Pe mine unul mă derutează tare de tot aceste rase noi. Trebuie întâi să ai Exalted. De exemplu, mi-am făcut Vulpera, da? Trebuie să ai Exalted cu Voldunai. Cu familia, cu Voldunai. Și după ce ai Exalted, faci niște quest-uri pe care le iei din Orgrimmar, unde sunt toate rasele aliate. Este o zonă unde, în Orgrimmar, unde sunt toate rasele aliate. Iei quest-ul de acolo și după ce faci lanțul de quest-uri, poți să-ți creezi rasa nouă aliată. Așa e cu toate rasele. Ai Exalted cu o anumită facțiune, după ce ai făcut Exalted, te duci în Orgrimmar, faci un șir de quest-uri de care ține cam o jumătate de oră și pe urmă poți să-ți creezi rasa. Cu Zeppelinul te duci acolo, nu? E șmecheră. Nu, nu l-am mai văzut. Dar Pepsi e băia bun. Bă, e relaxant să joci WoW, să știi, Ștefane. E Caterinca.
Mergem acum la Nexus. Mamă, ce mai îmi plăcea. Uite, frate. Wrath of the Lich King. Aici, asta a fost cel mai șmecher expansion, după părerea mea. Și Burning Crusade a fost tare, da. Burning Crusade și Wrath of the Lich King, cele mai bune. Dar în același timp, în Wrath of the Lich King au stricat ceva. Au stricat aici, au stricat raid-ul ăla, cum îi spune. Ulduar, cel mai mare raid, l-au stricat, că au scos aia cu The Grand Crusader, cu The Grand Crusade, raid-ul ăla. L-au scos prea repede și au stricat aici treaba. Dar ce quest e, bebe? Unde e șobolanul ăsta? Unde mă așteaptă Magni? Șobolane, unde ești? Stai așa. Meet at the top. Și că în vârf. Pe bune. This world is full of wonder. Together we will defend our world. L-am întâlnit așa. Și după ce l-am întâlnit, trebuie să fac ceva pe aici. The blue dragonflight stands with you. Ah, trebuie să dau click pe el. Lol. Hai să mut și eu asta. Good luck, champion. To any challenge. Fly true. Atât a vrut să-mi arate și atât. M-a chemat până aici ca să... What the fuck? Mulțumesc, Alex. Bagă Overwatch.
Cutia aia. Sunt, da. Unde e? Nicky? E pe live? A, și el mănâncă de-astea? A, el mai cumpără de acolo, nu? Ce ai uitat, Alex? Băi, vedeți că cine face cumpărători din Penny este o cutie așa rotundă cu niște biscuiți. Și sunt la ofertă acum, uite. Foarte buni, frate. E 11 lei cutia și are o grămadă. Niciodată nu o să mai înțeleg 5M! Doamne, ce nervi am! Vulpea e Vulpera. Și trebuie reputație cu Voldunai. Uite, Voldunai, Exalted. Și pe urmă să faci Vulpera. Uite aici. Eu zic că e foarte mișto. E foarte șmecher. Mie mi place cum face când dă bestia lui Rat. Ia auziți. Ia! Nu dai. Am instalat 5M pentru că am văzut la YouTuberi. Păi și eu am văzut, dar n-am instalat. Black screen când apăsam Alt-Tab toate paginile pe porn. Îți instalezi 5M și Pornhub pe tot ecran. Porno. 5M, porno. A, ce rasială are. Are mai multe. Deci are una Return to the Camp. Îți faci camp. A, uite, asta n-am folosit-o, frate. Ce fraier sunt și chiar îmi trebuie. Îți setezi campul undeva. Oriunde, îți pui tu un camp. Și când ai Return to the Camp, te întoarci acolo imediat. Și are cooldown, oare? Cred că nici cooldown nu are, ești nebun. Deci setezi campul undeva și îți faci quest-urile și când dai click Return to the Camp, te întorci acolo. Unde am pus-o, frate? Cred că n-am pus-o, că o folosesc din geantă de aici. Și mai are un rasial Bag of Tricks. Asta e mai complicat un pic. Trebuie să-ți iei, poți să furi niște abilități de la Ragnaros, gen... Și folosești o abilitate. E mai ciudat. Ia să fac eu camp aici la Magni. Cât ține camp? A, numai afară, am înțeles. Our world needs us, champion. Back to work. Fight for our When Azeroth called me to be her speaker, she sensed a time of O clasă ușoară pentru început. Vrei cea mai ușoară clasă și cea mai jucată clasă din joc? Hunter. Ce joc eu acum? Este cea mai ușoară clasă, are câteva abilități, nu are așa multe abilități. Și e cea mai jucată clasă din joc de când e WoW ăsta. Pentru că toți copiii vor. Hunter, peturi, cu tare, peturi și eu pe lângă ei. Și mie îmi plac peturile. Deci Hunter-ul, cea mai easy, cea mai... Și OP. Și faci quest-uri ușor, tanchează petul de Dracilia. Îți iei un Cleft Hoof mai târziu, când poți să
dai tame la un cleft hoof și cu ăla, dacă ești Beastmaster, tanchează exact ca un tank real. Rupi. Intri pe Petopia pe internet, cauți pe Google Petopia și îți cauți toate peturile pe care le vrei tu. Deci ăsta e cel mai recomandat, Hunter. Eu m-ar fi la cel mai ușor, nu la cel mai bun, Rogue-ul. E mai complicat Rogue-ul. Adică nu, i-am jucat Rogue. Cu combo points, cu ei e mișto. Mamă! Ia uite, mami, am flame-ul legendar. Rank 4. Holy shit. Wow. Mi l-a făcut legendar. Și Magni ăsta ce mi-a dat de făcut? Un Visions? N-am 9000 ceva. Ce mi-a dat nebună să fac? We Stand United Quest. Unde-i, frate, quest? Deci mi-a dat șobolanul ăsta un quest. Azeroth cries out in pain. Remember your duty to Azeroth. Mi-a dat să intru aici, oare? Nu. E complet în United și pe urmă. Deci nu mai știu ce mi-a dat Magni să fac. These stones have tales to tell. Asta e... gata. L-am cu semnul întrebării pentru că este... Trebuie să fac raid-ul. Am înțeles. Gata, am terminat, baby. Ia să pun eu camp-ul aici. Cât ține camp-ul? Ia să vedem. Make camp. Zece minute. Păi nu-i șmecherie. Păi ce-ai făcut, mă? Am făcut camp aici. Acum pot să mă întorc aici când vreau eu. Timp de 10 minute. Poate ai strepsil.
Da, e o problemă cu mărimea jocurilor în ziua de azi, sunt foarte mari. Pentru că a evoluat grafica. Și cu cât e grafica mai bună, cu atât... Oh my god, ce m-a speriat să moară. M-ai speriat, Gabriele, să moară Tanteta. Mulțumesc pentru donație, frate! Pune pumna aici, frate! Scot arma la tine, ai grijă că drag. Mi-mi aruncă boaba că vreau să o bag. Sunt pe light și că sunt apucat. Îmi mai fac o linie, papili să trag. E bala mucoai, sunt nebun la cap. Te roade că fac bani și mă duc să-i... Mulțumesc frumos, 10 euro. S-a dat 10 babe. Forțini, frate! Ce faci, Gabriele? Totul bine? Pune pumna aici, frate! Să moră Tanțița, rup donația, gata. Ok, bradere! Screa prachinioa! Ok. Niște adonuri. Păi adonuri, hai că zic eu ce trebuie. Ia-ți Big Wigs pentru raiduri. Ia-ți, pentru început, ia-ți un singur quest, un singur adon de questing. Și pe urmă vezi tu, se numește... Stai așa că l-am aici. Questy, cred. World Quest List e foarte bun. Cred că ăla este pe care l-am eu pentru questuri. World Quest List. Da, ia-ți-l pe ăsta. Că și în restul nu mai lua altele dacă... Vezi tu mai încolo. Deci World Quest List, ia-l. Cu spațiu așa scris. Cum e aici. Mănânc și eu, salutare și în 2 ore la fotbal. Voi chat-ul încă activ. E forțini, frate! Uite, eu mă joc niște World of Warcraft, facem niște quest-uri random așa, cu tare daily-uri, ce am eu de făcut în fiecare zi. Cu băieții aici pe chat, chill, relaxare. Mult succes la fotbal acolo, să le rup picioarele. Și poftă bună. Și mulțumesc încă o dată pentru donație, respect fratele meu. Hai să mergem în... Hai să mergem la Uldum, băieți. Zipi, vezi, salut! Ce faci, Zipi? Ia-ți și tu programul, Ștefane, Twitch. Intră pe Curse. De pe Curse îți iei adoanele. Și ia-ți programul Twitch. Și cu Twitch le updatezi, le ții. Și poți să cauți acolo New add-ons, add new. Să cauți adoane noi și vezi tu care îți plac de acolo. Dacă vrei îți dau un link. Uite linkul de la Curse. Intri acolo pe CurseForge și vezi ce adoane îți plac și dai și install la aplicație.
cu aplicația îți ții la zi toate adoanele. Intri din când în când pe ea și vezi dacă trebuie updatate. Cu plăcere, Ștefane. Ce faci, dudule, forțini, frate? How may I assist you? Iată că s-a dat și Dudu pe chat aici. Holdu is in your debt. This had better be good. În Uldum le-ai făcut, nu? Baby? Animeu, salut, frate. Chiar ia să mă duc până în Ogrimmar, să văd dacă mai venit pet. Dacă s-a mai spanat un ou, să mai luăm un pet. Trebuie să mă duc până la... Până la stable să mai las un pet acolo. Forță, Gabriele, forțini. Merge, anime. Ce, baby? Ce-i cu Petopia? Cu peturi, imediat îți dau link-ul. Și ai pe site-ul ăsta de peturi ai și link-uri către Wowhead, să vezi exact harta și unde cum să le găsești. Bagă la favorit. E cel mai blană Hunter, îți spun eu, o să-ți placă. Ia uite câte peturi am aici, toate Spirit Beast-urile posibile și imposibile. Așa, băieții. Am și testoasa aia rară, unde este? Uite aici. Nu, stai. Uite. Nu e? Stai. Unde-i, frate? Uite aici. Așa, să lăsăm. Ce am aici? Dark. Asta de fall, că nu prea-l folosesc. Să mai lăsăm un loc aici, să mai facem tame la un pet. Ia să dăm.
În MMA deocamdată nu am cum legendă vie, că nu prea e treabă la veteran la MMA. La karate merge să participi ca veteran, știi? Dar la MMA nu prea. Că la MMA te bați cu toate vârstele și n-are rost. La karate o să mă bag tare pe competiții pe astea, dar nu, la MMA nu. Unde e ouă? Nu e ouă aici. E un ou care spawnează aici, te dai click pe el. Să iei petul ăsta frumos, ăsta albastru. Și vreau să am două. Deocamdată nu s-a spawnat. Hai să mergem. Uldum. Mulțumesc, Killer. Forță. Mulțumesc, băieții. Cu plăcere, Ștefane. Așa, băieți, mergem să ne facem quest-urile aici. Mulțumesc, Gabriele. Păi poate te apuci din nou așa, doar pentru a face un sport. Dar cred că ți ocupă mult timp și nu ai timp, nu? Este? E cam nasol cu sport, adică ți ocupă și mult timp dacă vrei să-l faci frumos. De performanță. Și trebuie să și lucrezi, nu prea ai timp. Pe recuperare. Merge treaba acolo în străinătate. Totul bine?
Nicola Iuliana, hello. Oh, e bine, las că e bine salariul mai mare. Uite, ești șef acum, mă angajezi și pe mine. Nu, mami? Mergem și lucrăm. Șeful Gabriel să moară tanțetele. Pă bune, mă băteam cu ăsta și mi-a luat unul uza. La ingineri? Ah, direct. Gata, frate. Dar ce? La ce faceți voi acolo? Please speak your mind. You bring us hope. Wow, ce tare! Și ce salariu are un muncitor obișnuit acolo? Gen 1 care vine și angajează nou și direct la bandă, la ceva, la ce e acolo. Eu mă joc Mario, n-am treabă. Te joci Mario acum? 9 lire. Ah, tai că ești în UK. 9 lire pe oră. Și bănuiesc că un program normal e de 8 ore pe zi. În afară de sâmbătă și duminică, nu? Sau ceva de gen. Zavi, ce faci, frate?
Șef la mătură, supervizor la locul de fumat. Forțini. Foarte frumos. Ce zici, Zavi? Păi ce, Zavi, poți să te bagi ca femeie în construcții? Adică ce faci? Ce faci acolo ca femeie în construcții? La zidărie? La ce? Hai că te-a rezolvat virusul ăla dacă e. Porno peste tot. Este, Alex? O fi, Zavi, 11 euro acolo, dar e mai grea munca, bănesc. Dar asta e 11. E mai greu. Decât la bandă, la construcție e mai greu. Aha. Ah, forță, forță, Zavi. Mă, ce cu ăștia de așa rari pe aici? Ctir Minion Slain. Îmi trebuie 8. Probabil în jos aici, nu? Am găsit 3. Aha, da, da, da. Și să pe acolo mai mulți, nu? A, uite, am găsit. A, uite și Kelo îmi spune tot așa. Uite-l pe șobolul ăla. Mulțumesc, Kelo. Ideea. Ia să vedem. Încă 2.
Aha. Dacă nu faci meșterie, vii la o agenție, poți lucra ca labor, adică dai cu motora prin șantier, duci gunoaiele, platterboard și alte chestii pe 10 lire. Super. Se lucrează câte zile pe săptămână și câte ore pe zi? 8 ore, 5 zile? Wow, aici ce tu la eventul ăsta? Cât sunt aici, ești nebun? Aha. Unde? La Pandaren? A? Ce să facem la mare? A, acolo înăuntru. Da. Am înțeles, Gabriel. Mulțumesc pentru info. Bă, chiar lucrează și de-ai lor acolo la exact aceleași munci pe care le fac românii. Sunt și străini acolo, adică de la mama lor, din Anglia. Au salariu mai mare, nu ei? Față de un român. Sau ei nu fac joburile alea? Numai românii fac joburile alea sau sunt și de-ai lor? A, e tare. A, e bine așa. Că mă gândeam că poate străinii au cu salarii mai mari. Se face discriminare. E bine dacă nu se face. Foarte tare.
Eric și Andrei pe live aici să moară tanțetilii. Ce faceți, finilor? Forță! Nu dai cu finii. Eric! Andrei! Pupănașu! Pune pumn aici să moară dacă nu spargem aici ceva. Dă draci în ea de freză. Dă draci în el de păr. L-am făcut și pe ăsta? Gata. Sorine, ce faci? Scad în abonați Razer deoarece nu mai joc ce vor abonați. Da, tot am scăzut, gen vreo 200-300 pe zi, așa, nu pe zi, pe săptămână. N-are mic, frate, 2000, 3000, 5000, mă doare la banană. Vezi, mă duc și mă angajez în Anglia. Mă duc cu Gabriel, cu Zavi, facem forță acolo, echipă de spargători de iale. Și gata. Wow, mă duc în UK, lucrez acolo și fac stream pe Twitch TV în engleză, din Anglia. Mamă. Ar fi ceva. Cu IP de UK, mamă, rupem. Zic că nu, baby. Ok. Da, românii sunt mai tari, frate. Gabriel. Sunt mai descurcăreți. Așa este. Da, Sorine, așa este. Gata, baby, acum vin acolo. O viață. Ca să cauți mount-urile rare, ia zi, baby. Dacă e vreun addon. O fi, dar nu știu. Nu am... N-am avut niciodată. Ștefane. Hai că mă uit acum dacă e. Lol, ce tare asta. Uite, îți dau un site acum pe care l-am găsit, o să-i dau și lui de aia, că e prea șmecher. Îți scrii realmul pe care ești, numele caracterului tău
Și arată toate mounturile ce pot cade în joc. Și unde cad și unde. Wow, ce tare e site-ul ăsta, baby. Să-l băgăm la favoriți. Ce tare, din toate zonele, din toate... Cât de tare. Prea șmecherie. Deci ia site-ul ăla, Ștefane. E blană. Acolo l-am găsit. Zic că nu-i tare. Uite, ți arată pe expansion-uri sus. Vezi, sunt toate mount-urile din fiecare expansion. Cât de tare. Păi nu, dar zic așa că e pentru cine nu are. Da, e prea tare, acum l-am găsit. Cu plăcere, Ștefane. Hai că vin acum să facem ăla. Stai un pic. Să văd dacă s-a spawnat raptorul. Proprietar de salon. Da, sună foarte bine. Da, iau ce skiller acolo. Așa, skiller. Hai că nu e ouă aici. Da, hai că vin acum. Vreau să mai verific din când în când să văd dacă e ouă, să mai luăm un raptor. M-aș apuca și eu să mă joc cu voi. Bagă-te, Sorine. Dar să nu te bagi cu ideea doar ca să joci cu noi, că poate nu o să mai am timp să joc așa de mult, dar oricum o să joc o oră, gen pe zi tot o să joc. Gen să-ți placă și ție. Ca să poți să joci și când nu joc eu, gen. Ia să vedem, 10.300 am. Hai să cumpărăm unul. Așa, cum facem, baby? Ia zi. Da. Aha. Dă-i tu Q aici. Nu-l mai știi pe ăla, aveai nici e-mail-ul ca să-l recuperezi, Sorine? Da, poate are mount-uri, gold, chestii de pe ăla. Acu se încarcă. Ți-ai schimbat mail-urile, fă-ți altul atunci. M-ai băgat deja înăuntru.
Hai să omorâm asta. Și greu omor ăștia. Avem 400. Mai mergem pe vreun wing? Păi și mergem la boss direct? Hai să dăm ăla. Hai. Eu nu l-am făcut pe ăsta niciodată. Cum e? Ceva ciudat aici? Și când îl atac? Vorbește ăsta ceva? Păi eu ce repede mare. Aleria. Trebuia să stau după stâlp. Păi de ce nu ai zis mie? Explodează. Te bagi după stâlp când explodează cu aia, cu abilitatea aia. Uite acum. Hide from view, da. Ala e. Doamne, Overwatch, nu știu ce am cu GTA-ul. Vrei să te joci GTA? Mi-a dat ceva și mie. Wasteguard, ce e el? Mi-a dat belt de 420, și cu corruption. Your attacks have a chance to spawn a tentacle. Ce tare e ăla. For the next 10 seconds. 1 minut cooldown. Major power. Wow, e șmecher, nu? Tare. Nu mai am. Ok. Ce să fac? Da, n-am. Uite, aveam quest de făcut. Nu știu, stai așa.
Ce îmi dă voie să mai intru o dată oare? Ia încearcă. Dar nu mi-a dat item, nu cred că pot să mai... Dar mi-a dat un quest. Da. Dar aveam bel mai puternic ăla. Da, aveam de 430 și mi-a dat 425 cu corruption. Cristian, Ionuț, salut, Ionuț. Damiane, ce faci? Salut. Sunt live, fac promo și dau mod free pe el, frate. Ce bun. Ferti YouTube, salut, frate. Deci cred că am făcut destul. Wow. Ok, bradere. Fuck, man. Fuck shit. Oh. Coaie, te-mi dai raid? Sparta statura! Păi hai să-ți dăm raid, stai așa. Hai să te găsesc. Dă tu, David. Hai că-ți dăm acum raid cu 15 persoane. Hai. Ia uite, e live aici cu promovări, cu nebunii, cu... Fuck, man. Hai pe el, frate, toți pe link-ul pe live-ul la nebunul ăsta. Hai aici. Hai băieții să mergem la el aici cu raid. Raid. Bă, era mișto dacă aveam mai mulți pe live, dar... Lasă-l Alex cu self-prom, parcă mare ce mă afectează pe mine că a venit el să-și facă self-prom. Lasă-l în pace. Așa, băieții. Uite, dăm și abonare. Ia zi, câți abonați ai? 330. Eu sunt 331. Băi, pentru unii contează, frate, chestia asta. Dacă l-a făcut fericit, ala-i. Coaie! Am spart-o! Ce tare! Uite, se abonează băieții aici! Abonați-vă băieți la el!
Nu mai dau raiduri, că nu are rost, frate, cu 3 persoane. Ok, băieții. N-are rost. Nu știu, de ce n-are, mă? Stai. A, cu Ianda, nu știu de ce n-avea. Nu mai avea mod, lol. Ți l-am dat din nou, Alex, nu știu ce s-a întâmplat. A venit Ferti aici și ți-a scos modul, ai văzut? Ai, alt cont. Lasă-l, frate. Și dacă ai ce? Pe toate conturile. Fuck, man! Nu! Coaie! Să vedem reacție, frate! Coaie! Am chiar să râd! Lol. Pune până aici Ferti să moară, dacă nu cap în gură îți dau, dacă nu te abonezi. Te-ai abonat la mine? Fuck, man, eu m-am abonat la tine. Ți-am dat și like. Coaie! Fuck, man! Story time, frate! E de mult abonat. Forță. Băi, cea mai tare fază. Băi, este un YouTuber care are foarte mulți pe live acum. Are 5.000, 7.000 pe live când intră. Eu i-am dat raid acum 2 ani jumate, gen când jucam Clash Royale. Și îl țin minte la față că avea față de copil. El s-a maturizat acum. E un gen adolescent, așa, nu mai e copil. Băi, și are 5.000, 7.000 pe live și eu i-am dat raid acum 2 ani și ceva când avea câțiva. I-am dat eu raid, că aveam eu mai mulți. Și acum rupe, frate. Stai așa că să văd dacă îl găsesc. Nu știu cum îi spun. Și am și moderator la el. Nu mai știu, frate, cum îi spune. Ceva... Nu știu, frate, cum îi spune. Are un nume așa. Marius Iancu, frate. Să moară tanțeta. Deci Marius Iancu i-am dat eu raid acum 2 ani și ceva când era la început. Și acum rupe, frate, cu story time-uri, cu de-alea, cu... Că am intrat la el pe live, că avea mulți pe live, zic, bă, cine e nebun ăsta? Și când văd am moderator la el, zic, stai, frate, și m-am uitat la clipurile mai vechi și făcea cu Clash Royale, cu alea. Și mi-am adus aminte de fața lui de copil, gen, ce tare. Să vezi că unul care era a ajuns să aibă succes. Foarte tare. Bravo, frate. Ia să mă, stai să notez și eu aici la gildă, că am gear mai mult acum, am 426.
Așa. Forțini, mă joc o oră. Haide! Pe OMTV, probabil. Nu mai știu exact când, dar nu cred că... Eu cred că îl știu de pe vremea cu Clash Royale. Că m-am uitat la clipurile lui mai vechi și făcea Clash înainte. Nu făceam eu OMTV atunci. Alex, uite, întrerupe chat-ul albastru, adică vorbește între moderatori. Salut, Alex. David Pupeză, ce faci, frate? Am așteptat live-ul. Chiar dacă am intrat mai târziu, dar am fost plecat la primărie. Forținii, David. Forță, forță. Hai să facem noi un live aici frumos. Băgați și voi like-uri, băieții. Abonare, clopoțel. Haideți să ne jucăm ceva amuzant. Vom face creepy live. Creepy live, să vedem. Vorbesc cu moartea în direct. O sunăm să vedeți titlul. Vorbesc cu moartea. Mamă, ce m-a întripat. Băi, moartea în spate. Vorbim cu moartea. Astea sunt tipurile de live-uri care funcționează, băieți, ca să știți voi. Hai că e, dacă e, hai că vorbesc cu moartea dacă e. Frate, e moartea în spatele meu, liniște. Băi, să moară, m-a întripat. Ce se întâmplă? Oh my god, s-a stins și lumina în cameră. Băi, lăsați dracu. Eu mă sperii, frate. Băi, am sunat la moarte și m-a luat de coaie. Băi, lăsați dracu glumele. Fuck, man. Așa se fac live-urile de succes. Creepy show. Băi. Așa, frate. A zis că o am mai mare ca a lui. E grav dacă te-a luat. E nasol, frate. Hai să schimbăm și noi titlul Acilișa. Ia să vedem, băieții! A venit moartea la mine acasă. Live creepy.
Vorbim cu mama pe Google. Unii sună la curve, alții sună moartea, n-ai ce faci. Da, live-urile astea. Sunăm la curve. Să întrebăm cât este un mumu. Sunt mort pe live, nu intra. Pune titlul. Live din Coșciuc. Vreau să intru în Coșciuc. Live. Nu mami? Cum a zis Piții? Piții! Hai să punem titlul Piții. Vreau să intru în Coșciuc. Right? Q&A din Sicriu. Pun ăsta. Hai că le are David cu titlurile dacă e. David Pupez, au ce titluri mișto bagă. Q&A din Sicriu. Coșciugul e prea mic, nu în cap. Ce să fac? Sunt într-o dilemă. Donații, bandă Coșciuc. Să pui la donații, bandă Coșciuc, vreau să intru în Coșciuc. Provocări nebune. Cum să scapi din Coșciuc dacă ai fost băgat în pământ? A? Te bagă de viu în Coșciuc în pământ și cum să scapi, challenge. Provocări nebune. La bârfă cu morții. Goal de bani, Coșciuc și de colivă. Coaie! Hai să strângem bani de colivă. Hai băieții, hai că se poate. Să pui bani de colivă la donații. Nu o dai, frate. Vin cu boboteaza. Ia de ce mai au nebuni ăștia pe shop. A. Vin cu mielul. Domnul Mielu. Edit style, are mai multe style-uri ăsta? A, e și alb, am înțeles.
Mă fut pe 5 euro. Titlu. Hai de mama mea. Hai că da, Iuliana. De la Teacoaie mi-a urcat și nu mai vrea să coboare referitor la mică, marea mea problemă. Dacă tot dă-n Savage, îmi cer scuze. Hare, șarpili! Bye. E circ, frate. Ce e târziu? A? E târziu, mămică? Păi ce, nu ți l-am făcut? Dacă ți l-am făcut, dacă e... Cel mai tare thumbnail de Fortnite ever. Hai că vreau să văd dacă am taguri aici cu Fortnite. Da. Ok, băieții, hai că e bine. Ești live la ora asta? Wow, Dumi. Băi, sunt live de câteva ore. Nu știu câte ore avem. 3 ore? Am jucat 3 ore World of Warcraft. Și hai să mai mă enervez și eu un pic în Fortnite ăsta. Că sunt prea calm, nu știu, e ceva cu mine. Nu e bine să fie așa calm, trebuie să mă enervez. Așa, băieți. Hai, găsesc și eu niște armuri, ceva. Oh, ia uite, mi-a dat și shotgun. Băi, ce băieți ca lume. Foarte tare. Bănuiesc că aici a coborât cineva. Oh, am găsit și armuri bine, frate.
Ala e! Yes! Ne-am găsit și areul verde. Hai că a devenit live-ul porno, dacă e. Ce nu am? 100 fier, n-am fier. Fier. Gata. Wow, ce tare! Iată cum i-am upgradat arma. Wow! Mi-am upgradat și SMG-ul, let's go! Și acum prinde zona, let's go! De la Nvidia, nu? Zice. O da rateuri placa video. Ok, custom nu fac simplu. Să moară tanțetile.
Ok. E circ mare pe chat aici. Ce se bat românii aici? Ai!
Iată ce circ e aici. Q-Sebi, salut! Ce dracu, dragi. O, dracu de torbace ești! Du-te morții tăi! Hai câștigă asta. Joacă bine. Ăla de jos e ăla care m-a putea pe mine.
Au dat amândoi în mine, am înțeles. A jucat bine și eu, dar m-au făcut și o Bologna aia. LOL, mai erau 3. Salut, Clau. Da, a greșit, că uite câtă viață. Nu știu ce a vrut să fac. Salut, Sayura. A încercat o schemă și nu i-a ieșit. Aia. Ce mai ziceți? Ce se întâmplă? Mulțumesc, Killer, forță, frate, pune până aici. O seară frumoasă îți doresc. Și o zi bună mâine. Mergem pe bătaie direct, băieții. Tu te morții tăi cu burst-ul tău. Arma pulii din joc. Hai. Trăt. Vine cu SMG-ul. Ce dracu să-i fac eu cu trăt. Ai. Hai că mi-a dat-o pe armă dacă e. Oh, bradere. Chiar cât am la Battle Pass, am și eu aici. ...94 sunt, wow.
Mai un pic. A fost Caterinca Skiller. Ce vrei? Ce vrei, mă, asta? Ce, mă, ce se întâmplă? Îi stă cu miere? E bun, e. Ce stă? Nu stă. Ia uite, se pun achievement-urile și în lobby, acolo, pe insula. Ce tare. Păi am tras în scara ăla și s-a pus damage la structuri de acolo. Ceaușu Vlad, ce faci, frate? Uite aici, pe zonă. Noul Lodge, Lonely Lodge. Turnul din Lonely Lodge, ia uite-l. Nu? Bă, e destul de... e bun loot aici. Sunt vreo 3 chesturi în turnul ăsta. Plus că ți-ai și de pe aici, eu, hai că da. Da, e bun loot aici. Da. Cred că erai curios dacă este, nu?
Intrăm pe Deep Web. Nu, mami? Live din Coșciug, pe Deep Web. Hai că da. Dacă urcă, ia. Acum n-ai. Nu mă deranjează. Băi, sunt mișto rachetele astea. De le pui lângă o clădire și... Ce să fie? În arena. Dacă e în Da, păi în arenă. Ce să fie? arena. Da, sunt mișto. Dacă era în arena și păstrai la final astea, mamă. Ce circ era. Stricai toate construcțiile. Ce râzi? Șobolane. Salut, Simi, ce faci, frate? Ok, Vlade, distracție blocută afară. Bă, ăsta e pe contra. Așa. A fost cineva aici.
Hai că am la HP băieții la greu. Îmi trebuie un campfire. Sau un medkit, ceva. Dacă mă prinde zona iar, nu mai scap. Hai că m-am scos. Îți iei Borderlands 3? Mai ai loc și de la? A, e bine dacă ai loc. Bagă. Deci cred că niciodată n-a fost așa de calm jucând o Fortnite. Chiar n-am niciun stres. A, uite-l, e în fața mea. Du-te morții tăi. Ok.
Unde zice? Care știe în cât timp se termină Battle Pass-ul, băieți? În câte zile? A, mai e mult. 20 februarie. Wow, live-ul e încă mă bat. Mulțumesc, Alex, pentru info. Vezi că era PC-ul ăla, Viking, de 33.000, parcă. Ceva de genul, de pe PC Garage. La ce? Cum? Unde zice? Wow. De unde? Din 1, zice. Pe cam de ăsta, incident. Da, păi nici nu era când jucam asta. Nice! Ia zi, Alex, e nice? Intru să joc și eu după ce mor în Mario. Dar care Mario îl joci?
Ah, în Google, Super Mario Bros, exact ca la original. Sunt foarte tare. Băi, mi-a plăcut cel mai mult. Am un Mario și eu, am jucat pe un live, parcă Mario, nu? Am un Mario super șmecher, Super Mario World. Anna checking in. Am un Mario de pe... cum e ce la jocul ăla? Ăla... Nintendo, de pe Nintendo Switch. E super mișto ca grafic. Și am un emulator care merg jocurile de pe Nintendo Switch. No one can hide from my sight. Ash here. Hello. Repositioning. 30 seconds. Sniper. Finish. Traveling to Horizon Winter. Păi poți să iei, sunt emulatoare. Îți iei un emulator și joci și jocurile alea SNES. Alea de pe jocurile de pe televizor, toate poți să le joci cu emulator. Nu contează cât de nou e calculator. Mario, Prepelix, Captain Cloud. Perpelix, Perpulis. Da, frate, și eu jucam jocurile alea vechi. Stai, frate. M-a omorât altcineva. Stăteam și eu de vorbă acolo. Uai. A, sunt doar eu și cu ei doi, ia. Uite, banane. O nebunilor. Aha. Ce mister asta? Uite, vezi cum se joacă jocuri de alea vechi, uite. Chiar.
¿Qué onda? Ah, uite, l-are pe Reaper. Hack the planet. Do you mean to do that? I'd love to stay and chat, but I'm not going to. Catherine. Do something! Ah. I'm back in the game. Hi. Hey. Hey. Hola. Hey. Hey. Hiya. Winston reporting. Wrecking ball online. Para reporting. Au venit și dai mai mulți acum. Widowmaker here. Alex Niță, salut! Soldier 76 Oarca. reporting for duty. Suciurare și salut! Andrei TFM, salut! Hola. Looking for me? Hey. Hiya. Understood. Love, Diva. GG. Diva 1. Bad guy 0. Hack the planet. Data is everywhere. LOL. Do you mean to do that? Love, Diva. Para reporting. GG. I'd love to stay and Diva chat, 1. but Bad guy 0. hola. Love, Diva. Hey. Diva 1. Bad guy 0. LOL. Hello. GG. Love, Diva. Ah, îmi vine bomba acum, ia fiată. Ultimatum. Security in my hands. Diva 1. Bad guy 0. Play nice. Play Farah. GG. It's all about LOL. Sorry. Au stat pe ăla. Suiting up. Now show them. A râs ăla, s-a amuzat. Asta a râs, ai văzut? L-a spulberat. Hello. Ce mișto. Ia uite. Taking off. Hola. ¿Qué onda? Hello. Need healing. Let's get started. Hello there. White thing. GG. Hiya. White thing. Got it.
something. ¿Qué onda? Anna checking in. Hello? Schutzengel ist da. No fair! Widowmaker here. Hola. Ahorita regreso. I'm out of here. Oh, you look tired. Ia uite și pe piți. Șarpili! Ai ajuns la nivelul ăla cu lavă și ai murit? Păi ce ai făcut, mă, nene? Băi, tu știi că am terminat Mario la clasic dintr-o viață? Tot jocul? Jucam cu fratele meu și jucam pe challenge-uri de-astea. Și am făcut tot jocul de la... Mi l-a luat pe Reaper, am înțeles. Așa. Și am terminat dintr-o singură viață. Tot jocul, cap-coadă. Adică să nu murim deloc. Ne-am chinuit ceva. Și fără să sărim stagii, toate nivelurile. Attackers incoming in 30 seconds. Hey, Ben, check this out. Boop, beep, boop, beep, boop, beep. I have your back. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. You have my thanks. Nanoboost administered. Fire at will. Almost ready. My ultimate is charging. Oh, god damn it.
Bine, Medea, tu ce faci? Totul bine? Fuck, man. Vin pe sus ăștia. Hai că m-am băgat și eu. Holy shit, mamă, și-a dat ultima zonă. Wow. Hai că și-a luat la Reaper și a făcut varză. N-a făcut nimic cu Reaper, am înțeles. Mai multă treabă am făcut eu cu Bastion. Salut, Pizzi! Claudiu Stan, let's go! Gengi. Ce vede? Estică? Da. Death walks among you. Attack commences in 30 seconds. Greetings. Everyone signed their life insurance policy? Aha. From the Wow. 4, 3, 2, 1. Attack commences. Capture objective A. Ai, frate. Let's try that again. M-ai întrebat ceva, baby? Ce? Întrebam dacă ai nevoie să te ajut cu ceva nou acolo. Am uitat la tactici, o să fac raid-ul. Commence attack on objective B. Death comes. Dar ce i-am dat lui aia one shot headshot. The grave cannot hold me. My ultimate is almost ready.
Experience tranquility. Arma singur, what the fuck? Mamă. Ah. Dacă n-am luat nici orez, nici melci. Am zis că facem orez, dar n-am luat nimic. Ok, imediat forțini. Păi am crezut că avem orez acasă. Melci n-am luat, dar de orez n-ai zis nimic. Nu. Hai, du-te de aici. Fortnite, salvat. Nu prea te mai ții minte. Du-te, dai. I am taking the objective lost to a joint victory from the jaws of time. The objective is mine. Come on. Hai, du-te. Fuck. Ce aia? Coada?
Du-te, dracu! Băi, ce să apără, fratele meu! Holy shit, man! Dacă nu-ți discărați de viață. Ce să am? Stat prea bine acum. Play of the game. A jucat turbatul ăsta. Holy shit, mamă, ce jucat. Ce juca șobolanul ăla? A fost strâns meciul. Au jucat bine, ce? Și noi am jucat bine, dar... Hai că iau și eu o pauză, băieții. Revin imediat, 5 minute. Coronavirus, let's go! Și că așa se numește virusul ăla de la chinezi, coronavirus. Hai mă, te ajut cu ceva, raid ceva? În care raid?
A, te-ai interesat? Păi ce ai făcut, mă, nene? Coronavirus. Ok, bradare, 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 bradare. Ia fiți atenți, hai să vă arăt ceva, băieți. Și Belgia. Șuleap. Bă, la ce dracu acum? Și Canada. Stai așa. Și în Africa. A, nu mai am. Nu-l mai am, god damn it. Ce nu mai e pe Biblie? Ți-am dat, Hai că un like și facem 100. 100! Păi am dat eu. După de are mag. 100 de like-uri. Oh, 99 ce cam. Cum zice minuț? 100 de abonați. 100 de abonați. 100 de abonați. 100 de abonați. Cum facem treaba așa? Hai să-mi pun noile căști pe ureche. Sunt wireless, ce știți? Wireless. Fuck, man. Hai că e, dacă e. Gata, vom juca Minecraft. Vom juca Minecraft, băieții. Spune ce să joci. Cu putere. Cyber Hunter. Ce e ăla? Intră în joc, să vezi. Ciupă. Eu cred că o să ne fac. E cu japoneze. E ca PUBG-ul. Doar că e mai șmecher. Nu știu la ce se gândește acum. Poate. Să mai gândiți. Tanam tanam tam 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 taram tara tarara tarara tam taram tam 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 taram tara tarararam taram taram tarara da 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 tarara da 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 tarara da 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 dum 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 do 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 dum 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 do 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 dum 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 do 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 dum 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 dum. Do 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 dum dum dum. Pă, punem dă free 8 chesturi? Păi! Mare chest opening să moare Tanțeta, frate! Mi-a dat 8 chesturi, mami, gratis, intră pe Clash. Îți dă 8 chesturi gratis. Wow, bradare! Woo! Fuck, man! Băi, ce surpriză plăcută! No, dai, cu 8 chesturi. Fuck, man. What the fuck? What the fuck you are yo? No, dai, bro. 8 chesturi, bro. Tam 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 tam. Tum.
La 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 la. La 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 la. Tra la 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 la. Ia suntem beții. Oare îmi dă vreo legendară în chesturile astea? Sau nu? Dar cu ce ocazie ne-a dat acestea? Ce tare, frate! Ai deblocat cartea nouă, care este asta cu Rocket Lancer. Ok. Ai, joci cu deck-ul tău la challenge ăsta. A, și vin baloane așa din când în când. A, am înțeles. Mamă, cred că e prea tare sonor la joc. Cred că l-am executat. Da. Easy win, nu o dai.
Dar e prea tare sonul la joc să moară dacă nu îi sparge în cap. 30, așa. Mihai Nicolae, ce faci, frate? Easy win, nu o dai. Too easy. Când jucam eu Clash Royale să încărța ăștia cu fesul. Băi, nebunilor, stați cu mine. Ia uite, a rămas 666 la turn. Illuminati confirm. Nu, m-a bătut să moară, m-a bătut. M-a bătut! Ok. Ia să schimb eu decor. Și în zile și să termină sezonul. Toată mafia pe cea, frate! Nu o dai să moară dacă nu... Ia uite și pe ăsta cu Rage și Mirror. Oh, shit. Ia uite dacă nu-mi ține golemul pe loc, ești nebun? Mama clonelor ce e acolo. Mamă, ce e acolo pe el. Liviu, salut Liviu.
Circ era acolo, ce să fie? Circul Globus. Michael Andrades. Ce faci, frate? Nu! Așa, credeam că mi ia bomba pe amândoi. Nu! Mamă, ce tryharder, ce disperat de viață. Hi, Juan Esteban, how are you? Nu mai există Green Gang. La revedere! Brawl nu joc. Daniel Hennig, salut frate. Am și Brawl Stars, am jucat Brawl Stars, dar nu mai joc. Da, nu știu, că am și... Astăzi nu.
Mara! Okay. Flow Ghost YouTube. Hello, my family skill. No. Yes! Mamă, ce meci de nebuni. Ai, da, mamă. Ce live-uri de nebun, frate? Foarte bine că ai 50 pe live. Foarte bine, bă. Mulțumesc, Constantine. Wow, ok. Hai că m-a executat nebunul ăsta.
Ok. Du-te, cancerul. See ya. One. Ok, băieți, o să închid aici live-ul. Mulțumesc la toți pentru prezență, pentru 15.000 de jocuri pe care le-am luat, 105 like-uri. V-am pupat, puneți like, pate! Alex, ne vedem pe live următor dacă e. Să vedem cum o să fac, dacă o să fac mai rar, mai puține ore, nu știu cum o să fie, dacă... Să vedem ce timp mai am pentru live-uri. Ok. Forță, băieții! Și o seară frumoasă vă doresc. 5 ore de live. Nu prea o să mai fac așa live-uri. Cine știe când. Vedem. Care e treaba. Ai, forță, frate! Puneți pumnul aici. Ori nu mai fac deloc, ori mai fac mai rar așa. O să vedem. Asta a fost ultima mea zi mai liberă așa. De acum înainte urmează... Am treabă foarte multă și nu știu, băieți, care e treaba cu live-urile. S-ar putea să nu mai intru. Ne vedem peste vreo 5 ani așa. Când vom fi cu toții mai bătrâni. Vede. Nu? Așa, băieții. Sau poate o să fac așa mai rar. Dar nu știu, să vedem. Ok, băieții. Puneți până aici și baftă în tot ce vă doriți voi. Așa, băieții. Peace out! Pra!